Ce am învățat din experiența asta? Imens de multe lucruri, foarte multe. Începând de la traumele copiilor, de la un simplu balon spart într-o sală de așteptare în care toată lumea se culca la pământ și copiii începeau să plângă. E șocant. Deci, inițial, când auzi așa ceva, stai și te gândești de dor, dar când vezi cu ochii tăi că un simplu balon poate aduce atâta durere și atâta traumă, să-ți înceapă să plângă 20 de copii odată, să vezi 15 mămici cum se culcă la pământ într-un stil ăla în care se aruncă efectiv din ca un balon spart, este șocant. SMB s-a implicat din prima zi în ajutarea persoanelor venite din Ucraina. Am venit în Gara de Nord cu o masă și 2 scaune, neștiind la ce să ne așteptăm. În aceea zi s-au deschis puncte de colectare pentru donații, care au venit în număr foarte mare din partea persoanelor din societatea civilă. Am început prin deschiderea de săli de așteptare în Gara de Nord, împreună cu voluntarii și cu translatorii, care ne-au susținut și ne-au ajutat în tot procesul. Am făcut cazările prin CMB-CCI până când ISU a venit și a preluat această coordonare. A urmat o perioadă de reorganizare atât în gară cât și în centrele de refugiați. S-au deschis la nivelul municipiului București din partea de GASMB centre de zi pentru copii și de asemenea un supermarket gratuit pentru ei la Romexpo. În dimineața de 25, la ora 4 dimineața, când am terminat partea de prim ajutor a homeless-ilor din jurul Gării de Nord și din Gara de Nord, cei de la DGASMB erau aici pe peronul Gării de Nord, care m-au întrebat dacă mai pot sta o oră cu ei, deoarece au informația că va veni un tren posibil cu refugiați din Ucraina. Am stat în oră cu dânsii și în dimineața zilei de 25 februarie, la ora 5 și 10, a venit primul tren cu mămici cu copii. Așa a început totul. Ăsta a fost începutul venirii refugiaților în Gara de Nord în România. În fluxul mare de persoane venite din Ucraina la începutul acestei situații, cerințele erau foarte diverse. Majoritatea aveau nevoie de cazare sau își doreau foarte mult să plece direct în Polonia, unde aveau rude sau prieteni. I-am ajutat pe cât posibil, dacă nu în aceea zi, a doua zi, să-și găsească drumul spre destinațiile dorite. Aici implicarea voluntarilor a contat foarte mult, deoarece fluxurile și trenurile speciale de peste 500 de persoane durau foarte mult. Voluntarii ne-au ajutat să-i organizăm în trenuri direct cu cartonașe colorate pentru a fi mai ușor trierea acestora, cei care aveau nevoie de cazare sau cei care aveau nevoie de transport și îi ajutam să își procure biletele de tren de la casele de bilete. Încărcătura emoțională era foarte mare și am încercat pe cât posibil să nu o transmitem și către ei, să o păstrăm la noi, iar lor să le oferim partea pozitivă din toată situația, oameni care ajută oameni. Cum ne-am dat seama de ce este nevoie aici, nefiind un protocol? Nu a fost un protocol, într-adevăr, totul a fost pe bun simț în baza celor de 7 ani de acasă. Practic toți de aici care am ajuns, am vrut să ajutăm, atât, nimic altceva. Nevoile au fost transmise primele zile prin WhatsApp-ul telefonului meu, tuturor cetățenilor care au venit să ajute, că toți întrebau, toată lumea întreba cum te putem ajuta. Întrebarea era simplă pe WhatsApp, eu răspundeam la fiecare în parte, era o relație directă între mine și fiecare cetățean în parte, în care când solicitam 3 portocale, mie 3 portocale mi se aduceau. Era foarte frumos pentru că atunci când a început practic nevoile să fie puse pe Facebook, informația se rostogolea de atât de multe ori încât trebuia să pui stop informației. Când puneai stop pe un canal, când punea cineva, punea altcineva. Și te trezeai din nou cu torne, cu stive de produsul respectiv care îl cereai. Era haioasă la un moment dat, dar totuși era o problemă, pentru că noi nu aveam spații de depozitare. Nu aveam unde să depozitezi. În general era nevoie de mâncare care era perisabilă. A doua nevoie principală a fost în următoarele zile, practic rehidratarea copiilor, care veneau din 7, 8, 10 zile de stat în graniță, ajungeau aici destul de deshidratați și astfel am început să cerem fructe, banane, portocale și mere și ulterior și sucurile cu pai puternic vitaminizate. Acum nevoile sunt cu totul altele, s-au schimbat cu mult. Acum, în clipa de față, dăm în vară
e căldură foarte mare. Uite, la Springtime nu avem niciun fel de sursă de răcire, e foarte cald înăuntru, 46 de grade. E nevoie neapărat de aer condiționat, să vedem cum o să facem cu asta, pentru că nu poți să bagi refugiați. Donațiile vin după ce se fac apeluri către voluntari, către persoanele fizice sau chiar asociații ONG-uri. În Gara de Nord au venit încă din prima zi persoane fizice care și-au dorit să ajute, iar la nivelul DGASMB s-au adunat aproximativ 20 de tone de donații doar în primele zile din această situație. Societatea civilă și-a pus o amprentă generoasă în ajutorarea persoanelor venite din Ucraina. Spațiile au fost luate de către DGASMB de la Gara de Nord. Noi, practic, doar a trebuit să le manageriem înăuntru cu ce avem nevoie și așa mai departe. Mi-aduc aminte în primele zile când sala 2 a devenit sală de refugiați, cum Nicu Cenga, directorul Gării de Nord, a venit personal și m-a ajutat în a pune birouri, rafturi și așa mai departe pe acolo. Eu dădeam telefoane în diferite cluburi de București în care am lucrat să-mi trimită expresoare, boilere de apă, pahare de carton și multe alte lucruri. A fost o coeziune foarte, foarte frumoasă între noi voluntari sau societatea civilă și oamenii din Gara de Nord, acest om din Gara de Nord, că alții au fost care au dat de nume. Dar omul și-a făcut treaba, adică omul, tot respectul pentru dânsul și de GASB-ul care a venit cu... Deci orice aveam nevoie, în secunda a doua erau prezenți, adică nu s-a pus în discuție o secundă să spun că e nevoie de aia și să nu încerce să facă prost de așa acel ceva. Numai că erau limitați. Fondurile primăriei la astfel de situații nu pot fi deblocate atât ușor. Important este că societatea civilă bucureșteni, în general, au răspuns, nici eu nu mă așteptam. Deci nici eu nu mă așteptam. Trebuie să ne gândim că până pe 9 martie, prin Gara de Nord au trecut oficial 10.000 de refugiați. Între 25 februarie și 9 martie. Este o cifră uriașă. Și s-au dat undeva între 35 și 42 de tone de mâncare, apă, pampers, fructe și așa mai departe. Atât în Gara cât și la Romexpo le oferim produse necesare unei vieți cât de cât normale, produse venite din donații, totul este gratuit, toate serviciile pentru ei sunt gratuite, de la cazare la Pampers și lapte praf și altele asemănătoare. Cum am gândit logistica pentru a ajuta vulnerabili? Aici pot să spun că am avut aportul unor oameni minunați, Teo Zăbavă, împreună cu Oigan și cu Raluca, cu Răzvan de la Ghizii României, de la Asociația Ghizii României. M-au ajutat, au amenajat o cameră de înfășat bebeluși, dușuri, toalete, o cameră cu paturi, acolo au dormit copii, acolo la un moment dat a fost incubator, în care au stat copii de 4 zile, de 7 zile, de 11 zile. În camera aia s-a născut, o fetiță născută pe care o cheamă Teodora, îmi poartă numele. Dar așa cum am făcut, așa am demontat aceste aparaturi medicale și etc. Pentru că la vremea aia erau voluntari din Canada, Franța, Italia, Anglia, etc. care ne-au ajutat, erau neonatologi, pediatri și așa mai departe, oameni de specialitate. Una dintre solicitările mele către Subic București fiind chiar să am un pediatru la fața locului 24 din 24. Am înțeles și eu târziu că nu sunt medici pediatri, că ambulanța atât a Subifului cât și a Sabifului ajunge la Spitalul Grigore Alexandrescu în 3 minute până la 6 minute, ceea ce e un lucru foarte bun, timpul ăsta mic. Fluxul oricum era foarte mare, pentru noi era o grijă în plus chestia asta. Pentru copiii bolnavi de autism sau sindromul Down, persoane cu dizabilități, Subiful a adus o toaletă pentru dizabilități aici, pentru că Gara de Nord nu are. Am făcut în sala 3 o cameră, un fost birou al Gării de Nord, care era o sală de curs pe vremuri. A fost amenajată de către Irina Drăgoi, de la Asociația Cerdac, pentru astfel de copii cu astfel de probleme. Nevoile cele mai mari cred că au fost legate de partea sufletească și au dorit în primul rând liniște și siguranță, mai ales mamele care veneau singure cu copiii după un drum anevoios și foarte lung. Era greu să le explicăm că momentan nu se pot duce înapoi. Sunt foarte multe familii care au vrut să plece imediat ce au ajuns în România să plece înapoi pentru că aveau soții acolo sau rude, părinți. Încărcătura lor emoțională a fost foarte mare și atunci cred că liniștea și siguranța a fost cea mai mare nevoie a lor. Fiecare cetățean din București
a donat bani. Aceste săli 1, 2 și 3 nu mi-au fost atribuite pe numele meu. Nu mi-au fost atribuite mie, în primul rând. Da? Deci sunt 3 săli, acum sunt 2, că una s-a închis. Au fost 3 săli în care oricine putea să vină să fie voluntar. Absolut orice fel de asociație, orice fel de ONG, absolut oricine. Donațiile, ca să revin la ele, s-au făcut de către cetățeni. Andy a fost cel care a strâns acești bani și tot ceea ce îi spuneam, el asta a cumpărat. După aceea a fost Oana, care a făcut acest lucru. Când a trebuit și am fost nevoit să scoatem, practic, asociația din buzunar, ca să fim o formă juridică în discuțiile avute cu ISUBIF, cu DGASMB, cu etc., cu instituțiile statului mai pe românește. În clipa asta, toate postările se fac către ASBS-ul, către asociație. Da? Acolo vin aceste fonduri, bani fiecare, sunt vorba de foarte puțini bani care am cerut produse. Eu m-am ferit să cer bani tot timpul. Eu am solicitat produse și astfel am putut. Au fost și asociații care ne-au ajutat foarte mult. Casa Caragea, că a fost Dor de Bine, că a fost extrem de mulți. Nu pot să enumăr pentru că au fost foarte. Ne-au adus tot ce am avut nevoie. Din Norvegia, din Canada, din America, de peste tot, ne-au ajutat. De bine de rău am putut să cumpărăm zilnic doar fructe, deci vorbesc doar de fructe și sucurile pentru copii, undeva de 1400 de lei s-au cumpărat zilnic pus pe fructe proaspete. E o sumă uriașă, colosală pentru mine, pentru că acel copil de la 2 la 12 ani nu poți să-l hidratezi atât de ușor. Nu poți să te apuci să bagi injecții în el sau n-ai cum. Dar te smuci niște fructe și niște sucuri vitaminizate, e clară treaba. Aici suntem pentru copii, în primul rând, după care pentru femei, lăuze, gravide și așa mai departe. În Gava ne-au ajutat foarte multe persoane fizice, dar și ONG-uri, Crucea Roșie, Salvați Copii, care au preluat una dintre săli, asigurând o permanență asupra acesteia, dar de asemenea sunt ONG-uri mai mici, care au susținut încă din prima zi Gava de Nord. De ce au răspuns românii atât de bine la războiul ucrainian când și noi avem atât de multe probleme? Este șocant când vezi un copil plângând, sau mai mulți, sau o adunare foarte mare de femei și copii, cu toată viața lor pusă într-o rafie și plecați de acasă. Doar te pui în situația de a vedea asta. Nu pot să vă spun eu aici cu voluntarii, majoritatea cu translatorele. Aici e o problemă cu translatorii care am avut, majoritatea din Republica Moldova, studenți, care practic după 100 de zile eu pot să vă spun sincer că toți necesită psihoterapie. Toți. Deci nu am spus toți. Gândiți-vă că nu acceptă să ia. Se uită la mâncare, înghit în sec și foarte greu îi convingi să ia mâncare. La un moment dat le dădeam ouă Kinder, bine, cerând voie mămicilor, și erau foarte șocați că sunt gratis. De ce să ajuți? E o întrebare un pic, mi se pare peste picior mie unul, pentru că numai când vezi imaginea dată jos din tren, acea mămică care nu știe limba într-o țară străină, plânsă toată, nedormită, cine știe de când, cum era la vremea aceea, e șocant, e terifiant să vezi imaginea. Este foarte greu să explici cuiva ceea ce am trăit noi aici primele 30 de zile. Prin natura serviciului meu, de-a lungul anilor, am învățat să nu judec oamenii și, indiferent de încărcătura lor emoțională, de bagajul trecutului sau din ce motive au ajuns în niște situații mai puțin plăcute, datoria noastră este omenește să-i ajutăm. Nu știm niciodată ce ne rezervă ziua de mâine și când putem să luăm o decizie proastă astfel încât să ajungem noi în locul lor. Ce mă motivează să fac bine? Pur și simplu vrei să faci bine, așa cum lunea și miercurea ieșim pe străzi la Biblioteca Națională împreună cu Asociația Carusel și practic oferim partea de prim ajutor premedical homeless-ilor și facem asta fără să ne oprim, măcar cele 100 de zile ne oprim măcar o zi să facem. Asta s-a făcut tot timpul, da? Deci au fost unii care au acuzat practic că ajutăm prea mult cetățenii ucraineni și nu avem grijă de ei noștri. Nu e adevărat. În fiecare luni și miercuri, la ora 21, invit orice cetățean. Orice om din București care vrea să vadă cum sunt asistați homeless și pe străzile Bucureștiului, îi invit la Biblioteca Națională, lunea și miercuri, la ora 21. Noi nu ne-am oprit făcând să facem asta nici măcar o dată.
Să știi că sunt foarte mândru că român după ce s-a întâmplat aici. Deci foarte multă lume a ajutat cum a putut, cum n-a putut. Deci e incredibil, eu am rămas șocat. Oamenii au venit cu mic, cu mare, cu nevoi speciale, fără nevoi speciale, mai înstăriți, mai neînstăriți. Deci este incredibil cum s-au mobilizat cetățenii din București. Eu am rămas șocat, nu mi-am venit să cred, nici o secundă. La fel pot să spun și despre cluburile din București pe care l-am sunat, în secunda a 2 mi-a adus ce am avut nevoie. Deci n-am stat la discuție absolut nimic. Oricine a spus-o clar, Dodo, orice oră, zi de noapte, spune ce ai nevoie. E no comment. No comment. M-aș bucura imens de mult ca pe acțiunile care le întreprind pe stradă, prin Spitalul Bordura, că așa se numește, mi-ar surâde ideea ca să existe aceeași empatie și pentru homeless-ii noștri din partea societății civile. Ca atunci când vedem în dreapta jos un om la pământ, să nu mai ridicăm instinctiv capul în stânga sus, să ne face că nu-l vedem. Adică e o lecție uriaș de mare. Avem o societate civilă care vrea să ajute, e clară treaba, nu știe cum. Nu s-a dat scânteia aia necesară. Eu sper că vom putea face asta cât de curând.